Bună ziua, dragă audiență, și bine ați revenit! Suntem într-o zonă puțin mai diferită pentru că ne aflăm într-un muzeu temporar al masoneriei. Suntem cu domnul Flavius, dar mai bine spuneți dumneavoastră mai departe, numele e puțin mai complicat. Flavius Iacubovici. Vă salutăm! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Spuneți-ne despre muzeu și ce se întâmplă, că e temporar și știu că vă plimbați în mai multe muzee din România și pe viitor, cam care este planul, după care intrăm imediat în pâine, să zic așa. Muzeul nu este temporar, așa, ci locația este temporară. Proiectul nostru de muzeu de istorie și artă masonică din România este un proiect sub autoritatea unei organizații non-guvernamentale care face acum toți pașii atât din punct de vedere al patrimoniului și al obiectelor de patrimoniu cultural, cât și din punct de vedere administrativ de a-și obține autorizația de la organele statului, respectiv Ministerul Culturii și alte foruri, pentru a fi și din punct de vedere juridic un muzeu în adevăratul sens al cuvântului. În acest moment ne aflăm într-o locație provizorie încărcată de istorie, da. Palatul Bragadiru din București, care ne-a ajutat și ne-a sprijinit să deschidem oficial muzeul nostru. Deschiderea, să zicem, avantpremiera într-un cadru mai restrâns a fost pe data de 28 octombrie cu o primă expoziție a capătului de serie, aș putea spune, și a obiectului principal, practic baza acestui muzeu. Atunci când a ieșit pe piață acest obiect, am spus că dacă vom reuși să-l achiziționăm, vom pune bazele unui muzeu masonic în România, deschis publicului, pe care să-l lăsăm generațiilor următoare. Ce avem aici? Avem colanul de grad 33, ce a aparținut principelui Nicolae, fratele regelui Carol al II-lea. Este practic singurul membru al casei regale a României care a aparținut și a făcut parte din Ordinul Masonic. Și vedem mai jos două documente de o importanță foarte mare. Acesta este decretul prin care suveranul Supremului Consiliu al Franței, la acea dată Jean-René Raymond, în 1946 trimitea o scrisoare către principele Nicolae și către Jean Pangal, care îi recunoștea gradul 33 al ritului scoțian antișe acceptat, ultimul grad. Separat, vedem o completare și o confirmare a doua scrisoare care recunoaște încă o dată gradul 33 al principelui Nicolae, de această dată semnată de suveranul Supremului Consiliu al României de la acea dată, nimeni altul decât Jean Pangal, mâna dreaptă a regelui Carol. Cum se puteau obține? Care era drumul către aceste grade? Drumul poate fi diferit. Firește, pentru principele Carol a fost un drum aparte, având în vedere statutul său, ceea ce putea să aducă ca și aport în francmasonerie, iar dacă vorbim de un drum clasic al unui om sau al unui profan, este un drum destul de anevoios. Dar și în cazul în care, să zicem, ai o anumită poziție, cum era principele Nicolae, nu însemna că automat intrai în francmasonerie și imediat se putea conferi ultimul grad. Nu. Trebuia să demonstrezi anumite calități, să ai asiduitate, așa cum spunem noi în francmasonerie, adică să te implici pentru ordin, să ajuți ordinul să crească, să faci lucruri deosebite pentru francmasonerie și pentru umanitate din această perspectivă a unui inițiat, a unui om care a intrat ca om bun în francmasonerie, pentru că francmasoneria primește oameni de bune moravuri pe care îi șlefuiește și îi face oameni și mai buni. Putem să observăm aici o serie de documente, toate originale, care fiecare spune
câte o poveste. Aici putem să vedem o diplomă emisă de Supremul Consiliu al Ritului Scoțian Antic și Acceptat din jurisdicția Statelor Unite, care conferă unui frate gradul 32, care se numește și Sublim Prinț al Arcului Secret. Este o diplomă din anul 1946, emisă la Washington. Mai departe, putem să vedem un document al unui ordin masonic militar, al Crucii Roșii și al lui Constantin și a Sfântului Mormânt, care își conduce, ca să zic așa, membrii sub deviza purtătorului de spadă. Mai departe, putem să vedem niște documente administrative de lojă, care tot ce înseamnă discuție între obediențe, adică structura administrativă care gestionează masoneria, se poartă cam la un nivel diplomatic între două state. Există, firește, și în conducerea marilor loji o funcție de mare demnitar care se numește mare cancelar, echivalentul unui ambasador, am putea spune. Aici putem să vedem o diplomă masonică pentru gradul de maestru emisă în Danemarca în 1864, ce poartă semnături originale ale celor care reprezintă, din punct de vedere administrativ, o lojă, o mare lojă sau un mare orient, firește și cu un sigiliu de ceară sau un timbru embosat sau, de cele mai multe ori, o să vedem că există ambele elemente de identificare și de nefraudare a acelor documente, că firește se purtau și la acele vremuri falsurile. Iarăși aici putem să vedem o diplomă emisă de Supremul Consiliu al Franței din cadrul Marelui Orient al Franței pentru acordarea gradului 30 în Paris, în data de 28 iunie 1886. Aici putem să observăm o diplomă destul de veche, la fel pentru conferirea gradului de maestru, ce este emisă de Marele Orient în 1813 în Franța. Unde se poziționa gradul de maestru vis-a-vis de gradul 33? Gradul de maestru, am putea spune și afirma, cu toate că sunt păreri pro și contra, dar părerea general acceptată este că gradul de maestru, gradul 3, este cumva cam la același nivel cu gradul 33. De ce? Francmasoneria, din punerea al ordinului inițiatic, este, să zicem, împărțită sau administrată de două paliere. Gradele simbolice, gradul 1, 2, 3, respectiv gradul de ucenic, gradul de companion sau de calfă în alte obediențe și gradul de maestru, sunt denumite grade simbolice, masonerie simbolică, iar autoritatea de administrare a primelor trei grade revine exclusiv unei mari loji sau unui mare orient. Din punct de vedere al păstrării tradițiilor, aici intervine ritul. De exemplu, noi putem să vorbim de ritul scoțian antic și acceptat, ritul cel mai practicat la nivel mondial din punct de vedere masonic. Iar acesta, printr-un suprem consiliu, administrează și gestionează gradele de la al patrulea grad până la cel de-al 33-lea. Asta nu înseamnă că din punct masonic, gradul 33 este mai presus de un maestru mason. În primul rând, ca să poți să fii grad 33, trebuie să lucrezi și să ai, firește, gradul 3. Mai mult decât atât, dacă ai gradul 33, este obligatoriu să lucrezi masonic, simbolic, într-un atelier simbolic la gradul 3. Există niște, să zicem, diferende, când, la un moment dat, din rațiuni de a nu respecta cum se cuvine ordinul și a n-a face cinste ordinului masonic, ești exclus de la gradele simbolice. Automat nu mai poți să lucrezi la gradele superioare, chiar dacă ai gradul 33. Am putea spune că gradul 3 este esența francmasoneriei.
De acolo pleacă celelalte. Gradul 3 este, practic, am spune, gradul desăvârșit, dar ca să aprofundezi și să cercetezi și să te dezvolți mai mult, trebuie să treci la gradele înalte, gradele filozofice și să te cunoști mai mult pe tine. Cam asta se întâmplă la nivel organizatoric. Aici, iarăși, putem să vedem o diplomă emisă de Marele Orient al Franței în 1875, tot pentru conferirea gradului 30, Cavaler Cadoș. O altă diplomă emisă aici, la fel, sub obediența Supremului Consiliu al Franței, pentru recunoașterea primelor 3 grade. Aici alte diplome, și de jos putem vedea o diplomă emisă în 1965 de Marea Loja Georgiei. Aici putem vedea o diplomă emisă de Marea Loja a Scoției în 1977. Sus, o diplomă eliberată de Supremul Consiliu de Rit Scoțianati și acceptat al Statelor Unite ale Americii. Mergând mai departe, în cadrul muzeului nostru, putem să îl observăm pe nimeni altul decât Tata Nicu, cum mi se mai spunea, respectiv, din pune masonic, administrativ, prea respectabilul frate, mare maestru Nicu Filip, care a fost primul mare maestru de după Revoluție, care a reaprins luminile francmasoneriei în România, în 1993, pe data de 24 ianuarie, la Casa Vernescu, în Sala Oglinzilor. Practic, el, împreună cu alți câțiva frați care au făcut parte din francmasonerie și înainte ca aceasta să intre în adormire forțat în 1948 la ordinul, am putea spune, lui Carol al II-lea, cu ajutorul, între ghilimele, a altor acoliți, respectiv Jean Pangal, mâna dreaptă a lui Carol al II-lea, cu ajutorul patriarhului de la acea vreme și cu alți mari maestri care conduceau Marea Lojă Națională din România de la acel moment. Dar în istoria noastră, Nicu Filip rămâne o persoană centrală și marcantă a tot ceea ce înseamnă francmasonerie. Firește acesta, începând cu 1993, când a deschis, ca să zic așa, a prins luminile francmasoneriei în România, după alți câțiva ani a ales să părăsească acea primă obediență, primă mare lojă și să formeze, să fondeze alături de alți frați o altă mare lojă. Și probabil până la moartea lui, dacă mi-aduc bine aminte, a mai făcut o altă mare lojă. Deci în viața lui a făcut 3 mari loji. Dar îi cinstim și îi păstrăm memoria, pentru că așa este frumos să vedem doar lucrurile de bine. Pentru că suntem oameni și cu toții greșim. Aici putem să observăm câteva figuri marcante ale francmasoneriei din România. Sus, nimeni altul decât Nicolae Titulescu, într-o poză profană aflat la Cannes. Jos, prim-ministrul României, Ighe Duca, alături de o însemnare olografă originală a sa, din 1924. Sus, marele maestru al Marii Loji Naționale Române, din anii 40, marele scriitor Mihail Sadoveanu, iar acest tablou poartă o însemnare olografă trimisă către George Catafani în 1976. O figură de asemenea importantă și cu o poză reprezentativă a sa, în mod intenționat este pusă această poză, este tot un prim-ministru al României, Constantin Argetoianu, într-o poză din 1932, alături de o însemnare olografă a sa cu un mesaj și cu semnătura sa. Pe cine aș mai dori să
menționez ca figură marcantă a francmasoneriei din România este tot un prim-ministru de data aceasta, respectiv Alexandru Vaida Voievod, căruia practic îi datorăm Marea Unire. La tratativele de pace din 1919, de după primului război mondial, delegația României în frunte cu Ionice Brătianu se afla la Paris, unde tratau cum este mai bine pentru România, încercau să negocieze cum este mai bine pentru România. Știm foarte bine și Regina Maria a contribuit foarte mult la acel eveniment și a luptat foarte mult pentru România, unde a discutat cu leul George Clemenceau. Și Brătianu nu izbutea să primească și să i se ofere României ceea ce merita în fond. De ce? Pentru că cu toți cei cu care discuta erau francmasoni. Nu discuta de la egal la egal. Acesta se întoarce în țară furios și îi spune regelui: sire, avem o problemă. Toți cu cei cu care discut sunt francmasoni și nu mă tratează așa cum trebuie. Firește, astea sunt discuții de culise. Se ia decizia la acel moment să se trimită o nouă delegație care să reprezinte interesele României în frunte cu noul prim-ministru, un om de seamă, Alexandru Vaida Voievod, la acel moment neinițiat în francmasonerie. Așa cum am spus, discutăm de Alexandru Vaida Voievod, care în 1919, după ce a trecut prin câteva interviuri, ca să zic așa, din punct de vedere masonic, acesta este inițiat în loja din obediența Marelui Orient al Franței, Ernest Renan. După ceea ce este inițiat, avem parte de la câteva luni de un succes foarte mare, respectiv în decembrie se semnează tratatul de pace. Ungaria recunoaște România Mare prin tratatul de la Trianon și iată că francmasoneria a contribuit la bunăstarea României. Am putea spune că francmasonii și oamenii de seamă și de stat au făcut România Mare. Alții au făcut-o mică. Ce înseamnă masonerie? Masoneria, așa cum o știm noi astăzi, am putea spune că a pornit în 1717 un T0 al francmasoneriei noi, a francmasoneriei speculative, cum îi spunem. De ce? Pentru că francmasoneria se trage din breasla de zidari, constructori de catedrale. Aceia erau masoni operativi, care efectiv lucrau cu piatra, șlefuiau, ciopleau și se organizau în loji. Ulterior, în 1717, 24 iunie, se pune bazele acestei francmasonerii speculative. Nu mai construim temple de piatră, ci construim templu sufletesc, spiritual. Ce face un francmason în lucrările sale în interiorul unei ținute, unei lucrări ritualice? Lucrează la reconstrucția templului lui Solomon, adică la templul său interior, să se șlefuiască, să devină un om și mai bun, atât în interiorul organizației, dar și în exterior. Pentru că francmasoneria, mare parte din activitățile ei, au repercursiuni și impact în societatea civilă. Mergând mai departe, în cadrul muzeului nostru putem să observăm un alt set de diplome. O scrisoare din partea Supremului Consiliu de grad 33 al Elveției, semnată de Marele Secretar, pentru conventul de la Lausanne. În 1875 există un convent internațional al Supremelor Consilii de rit scoțian antic și acceptat, unde se pun bazele ritului așa cum le știm astăzi. Ritul având origini 1801, respectiv 1804. Mai departe, aici putem vedea o serie de diplome. Culoarea nu este aleasă întâmplător. Tot ce înseamnă grade superioare, culoarea simbolică este roșu. Tot ce înseamnă francmasonerie, culoarea simbolică este în principal albastru. De aceea vom putea admira aici o
diplomă emisă de Supremul Consiliu al Belgiei, o mare lojă și o obediență foarte respectată în rândul marilor loji din lume. Diplomă emisă de Supremul Consiliu al Belgiei pentru gradul 22, prinț al Libanului, emisă în 1894. De asemenea, o diplomă emisă de Supremul Consiliu al Franței în 1900 cu timbru sec și sigiliu, semnate de toți demnitarii de la acel moment. Și ultima, o diplomă emisă de Supremul Consiliu al Scoției pentru un frate în 1942. Dacă veți observa tot ce înseamnă datare în masonerie, o să vedeți o datare profană sau eră vulgară, așa cum o știm, 1942, și veți vedea și o datare 5646 sau 42. Practic, la anii de eră vulgară vom adăuga încă 4000 de ani. De ce? Pentru că ne vom duce în trecut, în Vechiul Testament, și ne vom opri la templul lui Solomon, care reprezintă alegoria principală a francmasoneriei. Dar mai multe despre asta putem să discutăm într-un video special pentru acest lucru, pentru că este foarte mult de discutat. Așa cum am spus, nu mă erigez în a fi un istoric oficial al francmasoneriei. Ceea ce fac în primul rând din pasiune și pentru francmasonerie. Am putea spune că în francmasonerie există două sau trei curente principale. Unul este francmasoneria insulară, francmasoneria englezească, care a pornit oficial, e o acceptare general valabilă, așa cum am spus, la 24 iunie 1717, când s-a fondat Marea Lojă Unită a Angliei, auto-intitulată Marea Lojă Mamă a Lumii. Următoarea mare lojă care s-a fondat a fost Marea Lojă a Scoției și ulterior Marea Lojă a Irlandei. A patra a fost Marea Lojă a Franței, firește, pornind tot din Anglia. Două curente sunt principale, Marea Lojă a Angliei și Marea Lojă a Franței. În principiu sunt cele două organisme la nivel mondial care oferă patente de funcționare, să numească un fel de autorizație de funcționare, ca să spunem. Mai ar putea să existe și un al treilea curent, respectiv Marele Orient al Franței. Dacă primele două putem să spunem că sunt respectă sau să spunem o masonerie clasică, tradițională, care admite doar bărbați, Marele Orient al Franței vine cu o deschidere și este o obediență mixtă. Acceptă și femei și bărbați. Acum să mă întrebați care este diferența între cele două sau trei obediențe. Este exact ca la biserică. Diferența între catolici, ortodoxi și protestanți. O să vă dau un foarte mic exemplu. Dacă pentru a fi admis într-o lojă masonică sub umbrela United Grand Lodge of England, trebuie în mod expres să crezi în Dumnezeu, deci să fii creștin. Pentru a fi admis într-o lojă sub umbrela, să spunem, a Marii Loji a Franței, este imperios necesar să crezi într-o ființă superioară ție, într-o energie. Că la mine se numește Allah, că la tine se numește Dumnezeu, că la celălalt se numește Moise, Buddha, nu are importanță. Toți aceștia se numesc, din punct de vedere masonic, Marele Arhitect al Universului. Fiecare are dreptul să creadă în ce vrea, dar să creadă într-o ființă superioară lui. Iar cu privire la Marele Orient, aceștia au venit cu un curent liberal și au spus că pot să acceadă în masonerie bărbați și femei care cred într-o ființă superioară lor sau nu, sunt atei. Și atunci jurământul pe care îl depun nu pe o carte sfântă, ci pe un regulament și o constituție a Marelui Orient al Franței. Dacă în celelalte două obediențe se jură pe Biblie sau pe cartea sfântă a religiei inițiatului, cam așa stau diferențele. O să trecem la un alt obiect
deosebit de important din cadrul muzeului nostru, respectiv un briceag ce a aparținut lui Albert Pike. Am putea să spunem că este un părinte, un mare părinte, al ritului scoțian antic și acceptat. Se presupune că acest briceag a aparținut lui Albert Pike, are și o inscripție 33-1884, care practic am putea spune că este o mărturie a contribuției lui la evoluția acestui rit masonic. Practic, el a revizuit toate ritualurile de grade superioare de la 4 la 33 și le-a dat noua formă așa cum sunt ele practicate în ziua de astăzi. Putem observa pe briceag și o cruce, o stea, alături de un echier și un compas suprapuse. Acest briceag a fost moștenit de o familie din America și a fost considerat foarte mult timp pierdut, până a fost redescoperit în Marea Britanie în anii 90 și astăzi, cu ajutorul unui context favorabil, el a intrat în patrimoniul Muzeului de Istorie și Artă Masonică din România. Ceea ce vedem aici, putem să observăm o revistă, Paza, din 1923, scrisă de colonelul I. Tulici, de la acea vreme, care face o trecere în revistă a masoneriei din 1730 cu aproximație până la data care a fost scrisă acea revistă în 1923. O prezentare foarte frumoasă. Aici putem să vedem un document care este practic o invitație la un eveniment masonic a Marii Loji a Maestrilor Masoni la festivalul din 1934 ce a avut loc în Londra. Mai jos, aici puteți să vedeți diferite diplome de grade superioare emise de Supremul Consiliu al Franței. Jos, cred că aveți o diplomă de grad 30. Acolo avem o diplomă de gradul 4, tot emisă de Supremul Consiliu al Franței. Aici avem o diplomă, un atestat pentru gradul 31, emisă în 1984. Acolo diplomă pentru gradul 18. Mai departe, putem observa o serie de medalii și obiecte ce sunt folosite cu diferite ocazii. Aceste medalii de regulă se acordă fraților inițiați care au avut diferite rezultate sau s-au dedicat ordinului masonic, au servit în diferite funcții în cadrul unei loji. O lojă este condusă de un maestru venerabil împreună cu primul și al doilea supraveghetor. Putem vedea aici o medalie masonică din Regatul Unit din 1942, o medalie aniversară dedicată sau cu un patron, Sfântul Andrei, acordată pentru serviciile foarte bune în cadrul obedienței în 1954. O mistrie, simbol important al francmasoneriei, ce este folosită de principiu ca însemn oficial din punct de vedere masonic, este un cadou ce poate fi acordat la diferite ocazii și întâlniri. Ajungem și la câteva artefacte foarte vechi din cadrul muzeului nostru. Aici putem să vedem Biblia Sacra, ediția vulgară, revizuită sub conducerea lui Papei Sixti al V-lea și publicată sub autoritatea lui Clement al VIII-lea în 1765. Este aproape cel mai vechi artefact în acest moment din muzeul nostru. Cam ce conține această Biblie sacră? Nu este altceva decât o Biblie așa cum o știm cu toții, firește, într-o ediție de la acel moment. Nu este nimic schimbat din punct de vedere masonic.
Chiar nu cred că avem acum o Biblie masonică, dar în patrimoniul nostru este, dar cred că este la restaurat. Biblia masonică nu are nimic schimbat decât coperta și câteva pagini de introducere unde se trec anumite însemnări cu privire la loja la care a fost dăruită și cine a condus loja de la acel moment. De asemenea, aici putem să vedem câteva colane sau colarete, se mai numesc ele. Aici veți putea observa un colan și bijuteria acestuia pentru gradul 33. Acolo un colan și o bijuterie a gradului 32, care se numește și Prinț al Secretului Regal. O medalie și un colier din Regatul Unit pentru merite deosebite acordate unui frate. Aici putem vedea un tablou larg ce înseamnă câteva instrumente și unelte ale maestrului venerabil, a acelui maestru, deci grad 3, care este ales de ceilalți maestri din lojă să-i conducă. De regulă pentru un mandat de un an, care se poate renoi o dată, de două, de trei. Nu există o limită, dar ar trebui să, ca proprietarul sau cel care conduce, să știe când să se retragă. Putem observa un set din bronz cizelat, bronz doré, aurit, cu marmură, ce stătea pe biroul unui venerabil. Oare ce ar fi acesta? Un cântar de scrisori masonic ce reprezintă echierul și compasul. Jos putem vedea o borsetă de piele în care se ține șorțul atunci când acela nu este folosit. Maestrul avea biroul acasă sau în templu? Venerabilul maestru, că toți sunt maestri, de regulă avea biroul într-o cameră alăturată în interiorul templului, dar nu în templu efectiv. Templul este dedicat efectiv lucrărilor ritualice. Biroul era dedicat lucrărilor administrative masonice. Ceea ce se întâmplă în cadrul unui templu este ritualic, sacru. Totul se desfășoară sub un ritual, fiecare are poziția lui bine determinată și stabilită și conducerea lucrărilor este asigurată de venerabilul maestru împreună cu ceilalți ofițeri din cadrul lojii. Putem vedea aici un colan, regalie îi se spune, cum este îmbrăcat în cadrul ritualic un maestru venerabil. Șorțul și colanul fac parte din două obediențe diferite, dar ca însemnătate și elemente de simbolistică aparține unui maestru venerabil. Niciun maestru sau niciun mason nu poate participa la lucrările ritualice în cadrul templului fără a purta mănuși, simbolul curățeniei și a lucrărilor în cadrul templului. Aceasta este un acoperământ al unui maestru mason sau al unui venerabil. De asemenea, ciocanul nelipsit maestrului venerabil și primului și al doilea supraveghetor în lojă. Bijuteria reprezentativă a unui maestru venerabil este echierul, simbolul rectitudinii, corectitudinii, iar acest element adăugat echierului reprezintă că cel care îl poartă este maestru venerabil din trecut, adică nu mai este în funcție. Și aici putem observa tot așa un colan al unui maestru venerabil din trecut, din cadrul obedienței Marii Loji Naționale a României, din respectabila lojă Nicu Filip. Ceea ce vedeți aici este scrierea ebraică Iahve, Dumnezeu. Aici avem Constituția Marii Loji Naționale a României, din anul 2003 sau 6003, așa cum v-am spus, semnată în original de Nicu Filip, dăruită unui frate din cadrul Marii Loji Naționale a României. Aici vedem o Biblie veche, Vechiul și Noul Testament, cu o ferecătură frumoasă din alamă și piele groasă, embosată, aproximativ 1860. Trei elemente sunt principale în cadrul unei loji
atunci când aceasta este deschisă ritualic. Cele trei mari lumini ale francmasoneriei. Volumul legii sacre, adică Biblia, echerul și compasul. Fără aceste trei elemente nu se pot deschide ritualic lucrările în cadrul unei obediențe sau unei lucrări, în cadrul unei loji. Aici putem să vedem cum arată un registru al membrilor unei loji. Aici avem registru provincial al marelui șapitru de arc regal din Anglia, unde sunt trecute datele fraților, membrilor, data inițierii, când a primit spor de grad, când a fost inițiat la gradul 1, când a trecut la gradul 2 și la gradul 3, dacă și-a plătit cotizațiile lunare, dacă a ieșit din evidența lojii de regulă, de cel mai multe ori se întâmpla când aceștia treceau la Orientul Etern, adică mureau. Aici putem admira o colecție de medalii, toate din metale prețioase, aur și argint, ce au fost acordate unor francmasoni care s-au dedicat foarte mult ordinului masonic, iar pentru merite deosebite aceștia au primit aceste medalii în semn de recunoaștere și de prețuire. Toate, din ce observ, sunt din Regatul Unit. Aici putem observa un manual masonic al unei loji jacobite din Amsterdam, 1816, un calendar masonic al... Ele ce conțin, manualul și calendarul? Sunt descrise simbolurile. Tot ce înseamnă francmasonerie este plină de simbolistică și ezoterism. Ce reprezintă echerul, ce reprezintă compasul, ce reprezintă funia cu noduri, ce reprezintă ciocanul și diferite elemente simbolice și filozofice. Este foarte important să știm că masoneria nu se citește, nu se învață. Masoneria se practică, se simte, se trăiește. Masoneria trebuie să o dezvolți în templu, într-un cadru ritualic și să simți energia, vibrațiile, tot ceea ce se întâmplă acolo alături de ceilalți frați ai tăi. După aceea, completezi ceea ce s-a întâmplat în templu cu citire, cu dezvoltare personală. Dar dacă nu le pui în practică, o să fii un foarte bun teoretician. Masoneria, în primul rând, este legată de suflet, de om. Dacă alegi să faci parte din ordinul masonic doar ca să porți un costum negru de două ori pe lună, să ai un șorț frumos și o diagonală și niște mănuși și să te lauzi că ești mason la prieten sau la bere, nu genul ăla de oameni are nevoie masoneria. În masonerie trebuie să simți că ai o chemare. Trebuie să bați la poarta templului, să se descopere anumite calități și încet, încet vei simți și te vei șlefui. Dacă nu, la un moment dat vei vedea că nu ai ce să cauți acolo. Și mergem spre final cu un artefact deosebit de important, înainte de 1700 scris, un studiu de Cabala, Marea Piramidă a lui Solomon, este intitulat acest manuscris. Avem mult mai multe obiecte culturale în cadrul muzeului nostru, însă o parte dintre ele sunt în diferite stadii de restaurare, conservare, tratamente aplicate asupra hârtiei, asupra metalelor, asupra tot ceea ce înseamnă lemn, pentru a putea fi conservate și păstrate într-un cadru foarte bun și care să poată să dăinuie peste ani, ca să avem ce să lăsăm moștenire copiilor noștri. Deci înțeleg că mai sunt obiecte care trebuie să apară, cu siguranță, cu multe povești alăturate lor. Da. Foarte interesant, vă mulțumim pentru această introducere, această plimbare. Pentru cei interesați, o să lăsăm un link cu locurile în care o să apăreți de acum încolo și vă mulțumim și vă urăm toate cele bune. Mulțumim, vă mai așteptăm la noi!